Asta e panda. Vagabond. Încă un ghiveci cu frumoasa nopții. Și acum ia să vedem aici așa. În spate, să filmăm biroul din spate. Biroul din spate. Ia așa. Și pleacă după. Am pus pe partea stângă iar vozorea. Și o ia. Ca acoperiș, se duce și trebuie să înceapă să facă flori. Vedeți, vede? Uite, să vedeți pe lângă și îmbracă tot acoperișul acolo. Încă n-a ajuns la final, dar să fie că flori frumoase. Iar aici, în partea asta, alta, am un gărdileț. În spatele lui, iar se vede zmeură. Am pus zmeură, flori, dalii, ăsta de 3 metri, așa. Dar să le filmăm și de aproape. Mapa. Foarte frumos. Foarte frumos. Zici că-s floarea soarelui așa mai. Miniatură. Iar spre geamul ăla, am zis, am făcut un umbral cu mâna Maicii Domnului. Antena pe Rom Telecom, mâna Maicii Domnului, galben, albele, cu galben, al doilea rod. Așa, să luăm acum iar în spate. Mergem pe lângă ghivecele astea. Așa. Asta care e mărul lui Adam. Floarea aia, care am spus că face flor mob, dar nu știu cum o cheamă. Frumoasa nopții. Aura să se cam închide. Cu zi. Să vă învârtesc pe asta, fluturi. Ăsta e un flut. Când bate vântul, se deschid și aripile și se și mișcă. Te impresia că zboară. Aici pe stâlpul de la copertină am uitat. Am fișat aici totul pe bază de magnet. Uite. Ăsta e un ardei care fumează, trage din pipă. Ardeiul care trage din pipă. Avem un candelabru, deci pe stâlpul de la copertină, din stânga. Pe stâlpul din dreapta. Avem și aici. Uite, tot un candelabru de ăsta. Sau cum Dumnezeu zice, și aici iar avem un ardei. Iar altul care fumează. Sau ăsta nu. Ăsta trage, suflă în bubuzea. Vezi? Ăsta face galerie rapidă. Și aici să văd zorelele. Zorelele care se duce spre antena de Gigi. Asta e altă antenă. Gigi și de acolo mai departe. Și asta ieșim afară. Aici am zis robinetul cu apă, gălata stropitoarea, robinetul din bute care mai pun furtun și merge la rozeta asta. La stropitoarea aia care se vede verde cu roșu. Acum nu funcționează, dar am mai încolo un film care funcționează.
Uite, lămpi solare. Asta e în partea dreaptă. Așa. O altă lampă solară e în partea cealaltă. Aici, exact lângă păsărelele astea, pe etaj. Făcut dintr-o țeavă, decupat mișto, cu uși, protecție, cu capac de ploaie. Așa. Astea vârtenicele de vânt. Smochinul care anul ăsta n-a făcut smochine, nu știu din ce motiv, că de crescut crește, dar nu face fructe, altă culoare, altă rozetă. Ia să ieșim afară din curte. O părtiță, o cutie poștală, montată pe portiță și ieșim afară. Ia. Pornim din fața casei. Deci, începe cu stâlpul de telegraf care pe interior, am zis, apare o zorea întinsă. Astea sunt florile din fața casei. Am dalii. Mai erau unele care nu mai știu cum Dumnezeu le zice. Așa, unele flori care înfloresc târziu, la toamnă. Se vede primul vișin, vede poarta de afară, asta e portița de afară, soneria de la poartă, așa, cu numărul 170, cu protecție contra vântului. Și acum, Sărmana, îmi fac filmul din luna iulie. În august facem altul. Pe fiecare lună schimb. Cum apar alte flori, cum le filmez. Voiam să oprim pe... Bună. Un magazin aici cu doamna patroană. Doamna patroană Nicoleta râde. Nu, că și înregistrează. Și înregistrează, v-am înregistrat râs. Așa. Asta e imnul de dimineață. Nicoleta! Așa se zice. Doamna patron. Aici a fost un persic și am crezut că s-a uscat, dar nu s-a uscat. Așa. Ăsta e biroul lui domnul șef, intrare. La intrare. E gard, e o portiță, iar aici am pus să nu intre câinii în curte. Așa, câinii de pe stradă, câinii vagabonzi. Așa, un găzuleț micuț. Astea sunt vederea de sus, așa. În spatele biroului, pe lângă gard, iară sunt o droaie de flori, dalii, flori care înfloresc în septembrie și țin până în decembrie, niște gălbenele se vede în spate și mai e o plasă care, dacă intră câinii pe sub poartă, să nu intre acolo în spate sărbători.
Și acum mergem și ne uităm spre interior. N-am cheie la mine, la birou. Să filmez și birou așa la interior. Nu se vede mai nimic. Să vedem la ventilatorul de pe masă, se vede ăla galben. E ăla care face facturarea, fai contul ăla. Sunt două măsuțe. Așa, niște reclame. Și o să iau și cheia de acolo. Să vedem care e treaba. Hai să oprim. Ca o cruce. Partea asta duce spre WC-ul ăla din curte. Asta la altă parte duce spre magazie. Așa. Spre cuiburarea de păsări. Uite și roaba care muncește băiatul. Să mai și dau împrumut. Mâna Maicii Domnului care e pe magazie, frumos așa. Și lângă ea jos de tot, se vede sau nu se vede. Pe stânga și pe dreapta, la tulpină, sunt două dalii. Fac niște flori galbene, cresc înalte la vreun metru. Așa. Iar mâna Maicii Domnului, văzută mai de aproape flori. Ia. Se văd? Ia uite. Am zis, sunt albe, se fac galbene, pe aia se usucă, cresc altele. Ia uite ce frumos. O splendoare. O splendoare. Până la toamnă nu am văzut caldă spectacol de flori. Ia uite. Și deocamdată asta e. Ia să mergem în față, să vedem dacă a apărut Laica și cu Mira. Vedea niște golănele, stau mai mult la umbră, în casă. Uite, altă dalie, mare și frumoasă. Are 1 metru și lângă ea jos. Deci lângă ea, se vede acolo, iar am pus un cireș să văd dacă crește mai departe. Aia e portița care duce la grădina de Zazaua. Stai! Hai să mergem la puturoasele alea, să vedem dacă s-au splat. Aici mai e un gutui. Așa. Ieșim pe, mergem pe cărărie, ieșim pe potica asta. Uite încă o floare aici așa, care nu am prins-o până în poze, nu am mai citit Domnului. Se vede? Asta e un trandafir nealtuit. Urmează. Asta e. Trebuie spate, nu trebuie un pic de grație. Deci asta e canalizarea pe care am zis eu că sunt lumânărele. Ăla care fac flori albe așa până târziu toamnă.
gradul în exterior. Aici e un stâlp de telegraf. Da? Acum iar a apărut omul. Cine a apărut? Domnul Bobiț, ia uite. E curios, iar cu limba scoasă, o coadă de 1 metru, așa, și ia să ne întoarcem aici, să vedem și noi iară pușca lui Mira. Aici e pușca, toată, aici în interior, ce să vedem? Ce are? Jucării, un moș Crăciun care o ajută, 2 mingi, un baton de mâncare, așa, și puturoasa mea aici. Uite, în colț acolo, în colț, în colț, în colț, nu se vede. În colțul ăsta. Mai trebuie să iau o minge, nu să mă prind eu pe cameră. Nu știu ce motiv. Da, uite. O minge din burete, legată cu elastic. Când are chef să joacă, se zăpăcește. Și cam asta e deocamdată. Asta e dulătorul, planta agățătoare. Da? Ia. Să văd, prind eu o frunză așa mai în apropiere. Ia. Cam așa arată. Planta asta agățătoare. A fost mică și a crescut, are 1 metru. Acolo e lângă bazin, lângă canalizare. E ala cu copăcei. Vedeți cu copăcei. Și sus de tot, lângă el. Uite, un alt suport. Se vede. Iar altă tăviță la frigider în care mănâncă o vrăduță. Nu se schimbă, vedeți? A zburat. Și o prindem pe gardă. Uite cum mănâncă. Vede? Nu se stingheze și el. Iar ne întoarcem aici spre bazinul de apă și prindem crinii, ghiveciul ăla cu flori de lângă bazinul cu apă, smochinul care nu mai vrea să facă fruct pe anul ăsta. Deci cam așa. Și jos aici așa se vede un gărduleț mic și în interior, mai spre toamnă, fac alte poze. Crește frumoasa nopții. Așa. Aici o să fie un loc numai alb. În locul crinilor o să fie totul alb. Da. O lampă solară. Ia uite și pănuța. Lasă camera asta, așa pierdut. Hai, lasă-mă, dă-mă, n-ai bine. A venit cu gura mare. Da, ce să spun. Ei, nu. Da, a pierdut și pe autobuzul meu, m-a adus până mai încoace, iar cu camera, mă. Și cu asta să termină filmul. A venit nervos. Da. Dar nici, hai Da. Bobiță. Tu crezi că eu sunt picat? De căsă, mă, de ce?
Hai de dimineață. O prezentăm pe doamna Panda. Așa. Am plecat din partea dreaptă. În fața casei. Vede antena de dulce. În spate e mâna Maicii Domnului. Așa. Aici este de la copertină un stâlp care urcă și prindem primele orele. Uite. Uite, asta albastră așa. Încep să înflorească. Aici sunt pile. Albastră frumos. O să vină de lungul copertinii. Și pe stâlp mai este un fel de lampadar. Aici a prins pe o bază de magnet un ardei care trage din vuvuzela. Acum nu suflă carpedul rapid. Asta e. Și în rest, hai să o luăm frumos. Ce vreau ca să prezint. Sunt niște lumânărele făcute pe cazanul la canalizare. Sunt cam în trecere acum, dar sunt tot de mărgăritare așa. Niște flori albe. Se vede de-a lungul spicului a fost tot alb. Dar le-a prins la sfârșit acum. Acum au avut film. Foarte frumos. A fost tot. În spate era galbene, sunt niște dalii lungi la vreo 3 metri. Uite, se vede așa cam lungimea, un fel de... Dacă te uiți aproape, zici că e floarea soarelui. Și astea sunt cam trecătoare, deja au 2 luni de când sunt înflorite. Lângă ele, mâna Maicii Domnului, care e ca un fel de umbral. Așa, e al doilea rod de flori. Ia uite, spectacol. La început sunt albe, cum poate am mai spus, după aia îngălbenesc, cad și înfloresc alte. Și au un miros extraordinar. Așa. Lângă bazinul ăsta de canalizare, alte flori care se cheamă Frumoasa Nopții, în multe culori. Aici, pe partea asta, sunt galbene, sunt fel de trompetiți, așa. Ia uite ce frumoase sunt. În spate era un ghiveci
se vede un ghiveciu în care sunt niște copăței, flori albe, sunt și ele cam trecătoare, nu prea țin, sunt ca niște bujori, așa, uite bine, mai de aproape. Niște bujori, lângă eu de jos pleacă un stâlp fixat cu o țeavă de PVC în care au pus mâncare la vrăbiuțe și tuturele. În vârf au o morișcă pentru spectacol, când vor să joace, dă cu aripa și o învârtește. Așa. Iar în stânga ei, spre gard, o altă zoreasă urcă până sus. Așa, trece pe lângă niște dalii și urcă sus cu stâlpul de telegraf. De acolo să-i dau drumul mai departe. Și acum ne rotim. Așa. Tot dalii pe lângă stâlp. Așa, de-a lungul gardului din față. Și dăm de un, se vede frumos, dar mai așa este smochinul, n-are fructe și în locul fructelor am pus alte jucărele pentru vrăbiuți. Așa. O morișcă de culoare albastră, un disc care arată direcția vântului când adie, un triunghi pentru spectacol, tetraedru se cheamă, că e în spațiu, încă o morișcă de culoare verde, aici sunt iară dalii, frumoasa nopții galbenă, domnișoara Panda pe rezervorul de apă, caută pe că n-are astâmpări de nicio culoare. Asta e Panda. Vezi. Se vede petele albe. La ceafă ca o cometă, după aia vine un culer alb, uite, acolo are de lucru cu smochin, coada neagră cu alb în față. Și tot aici așa, uite, alte frumoase nopții, trompetițe de culoare albă. Unele sunt albe și cu dungi mov. Foarte frumoase. Și de aici așa, uite, lângă smog, rezervorul de apă, așa, unde calme apa, se vede un trunchi de piramidă, pleacă mâna Maicii Domnului sub formă de cruce, așa, se vede iară frumoasa nopție de culoare galbenă, asta e fața casei. Așa, hai să luăm o imagine de acolo până acolo, la casă. Așa. Și aici este un raft pe care e o plantă agățătoare. Așa. Și
în vârf, în mijlocul ghivețului, apare un fluturaș. Fluturile care când adie vântul dă și din aripioare să și leagă. Iar vagabonda de panda am pus un covor acolo să stea să mai doarmă și uite a apărut și Mira. Ia uite-te la tata. Bă! Uite, mi-arată coada. Asta e o obră. Sarmana. Aici îi cutețul lui panda, că nu mai adorme afară. Restul sunt mai domnișoși, pe care nu s-a așezat florile care le-a adus din casă. Asta e mărul lui Adam, care face mărul ăla, uite. Aici. Arată cu distanță. Are mai multe mere, dar asta e cel mai mare. Așa, un trandafir japonez care a avut o floare și a căzut. Alte flori mușcate și etc. Am vrut să vă prezint pe cineva care e mai puturoasă, la care ia bine un puțin. Ia uite